Hai noroc și bine ați venit la Craiova. De data asta nu mai filmăm în parcarea, era să zic subterană, parcarea arhicunoscută, filmăm la mine pe aici, prin zonă, pe lângă curte. Mașinile trebuie înțelese. Dacă pentru tine motorul de 1 litru e prea mic, motorul de 2.2 e prea mare și Toyotele storezării, păi atunci uite-te la clip în continuare. Dar vreau să spun că mașinile trebuie înțelese. Există mașini pentru buzunare diferite, oameni diferiți, gusturi diferite, zone geografice diferite. Și din acest motiv, astăzi vreau să vă prezint o mașină de familie, un pic mai diferită, un pic mai specială, dar care are foarte multe detalii inteligente. După părerea mea, e cam cel mai bun Renault pe care îl poți cumpăra și bate Duster la capitol practic, fără nicio discuție. Nu mai lungim, începem. Renault Kangoo, noua generație, nu Kangoo Van, varianta de marfă, nu Renault Express, varianta de marfă, care e Docker facelift. Nu, Renault Kangoo de pasageri, care e o mașină foarte șmecheră. Poate un pic scumpă pentru unii. Mașini cu Luci Popa, începe! Trebuie neapărat să începem cu cea mai proastă chestie la mașina asta, și anume numele. Mamă, nu suport Renault Kangoo. Kangoo. Nu sună bine, nu. E un cangur fără R. Dar, na, trebuie să ne obișnuim. Express sau Docker sau... eu știu, sună mai bine. Dar uite că Kangoo, Renault Kangoo sună mai bine. Și e un segment pe care nu mulți îl abordează. În sensul că este un LAV. Deci nu este un MPV. Este un MPV bazat pe o mașină utilitară. Și știți voi care mai sunt: Doblo, Berlingo, Partner și așa mai departe. În franceză se zice Ludospas. Și cred că francezii au inventat chestia asta cu Matra Rancho în 1977. Dar segmentul s-a dezvoltat la finalul anilor 90 cu Citroën Berlingo și cu Renault Kangoo, prima generație. Acum noi suntem la a treia generație de Renault Kangoo. Există Kangoo Van de marfă, există Kangoo de pasageri, pe care îl avem aici. Și există și versiunea ceva mai ieftină, ceva mai low budget, Express Van, care nu are versiune de pasageri. Dockerul facelift este Express Van acum. Și în cazul în care am uitat să vă explic ce este un LAV, este un Leisure Activity Vehicle, adică un MPV, Multipurpose Vehicle, bazat pe un vehicul auto-utilitar. O altă diferență față de Renault Express, pe lângă dimensiunile și aspectul puțin diferit la exterior, este platforma, pentru că Docker e făcut pe platforma Dacia M0, pe când asta, Kangoo, e făcută pe o platformă de Renault CMF-CD, adică fix aceeași platformă folosită de Nissan Qashqai, Renault Megane, Renault Talisman, Renault Kadjar, noua generație de Mitsubishi Outlander. Este o platformă modulară de clasă compactă medie, dar care există pe piață de ceva timp. Asta nu e neapărat un lucru rău, dar cu toate acestea nu vă așteptați la suspensie independentă pe spate, dar uite că la o mașină ce are la bază un vehicul utilitar s-a folosit tablă, pe când la mașini de pasageri s-a folosit plastic. În scopul siguranței, desigur, s-a folosit tabla la Talisman, dar era o diferență ce merita spusă. Hai să vorbim un pic despre prețuri, pentru că la noi se vinde doar versiunea de top intens. Pe alte piețe există mai multe motorizări. Există TCE-ul 1.3 de 100 de cai, 1.3, nu 1.0, atenție, 1.3 TCE 130 de cai, care se vinde la noi, 1.5 Blue DCI 75 de cai, care nu se vinde la noi, 1.5 Blue DCI 115 cai putere, care nu se vinde la noi, și versiunea electrică, evident, care nu se vinde încă la noi. Deci poți să cumperi la noi doar 1.3 TCE 130 de cai, manual în 6 trepte, și 1.5 Blue DCI 95 de cai putere, manual în 6 trepte, motor pe care noi îl avem astăzi aici. Și TCE-ul de 130 de cai e 24.690 de euro cu TVA inclus, fără rabla, fără nimic, pe când asta e cu 300 de euro mai scumpă, 24.990 de euro cu TVA. Versiunea pe care noi avem aici nu e chiar full, e vreo 27.000 de euro, una full cu toate dotările, cu tot ce vrei să pui pe ea, 28.800 de euro cu TVA inclus. Și acum o să vină lumea și o să spună: mamă, ce scumpă e! Pot să-mi iau Duster de bani ăștia și să mai rămână bani și de un concediu Antalya. 2 concedii în Antalya. De acord, nu contest. Apoi poate să vină omul să spună: pot să-mi iau Jogger de bani ăștia și să mai rămână bani pentru altceva. De acord. Dar, 1. Chestia asta e mai spațioasă decât un Duster. Mult mai spațioasă. Și 2. Bine, mai are și alte dotări pe care Duster-ul nu le are, dar revenim la asta. Și 2.
are motorizare diesel, pe care Jogger nu o are. Blue DCI-ul care se comportă foarte bine pe mașina asta. O să vedem la proba de condus, evident. Și dacă erați curioși, mașina asta e mai scurtă decât un Jogger și are ampatamentul mai scurt decât al unui Jogger. Dacă ar fi vrut, Renault ar fi putut pune 7 locuri pe mașina asta, fără nicio problemă. Însă, cred că au mers în zona de espace pentru 7 locuri sau, de ce nu, Dacia Jogger. Nu au vrut să canibalizeze cu alte modele din gama grupului Renault, Nissan, Mitsubishi. În primul rând începem cu faptul că Renault Kangoo are, stai că nu trebuie să mă depărtez prea tare că vreau să punctez ceva, are semnalizări LED în oglindă. De ce e așa important? Pentru că voiam să arăt că mașina are keyless entry și keyless start în standard și mașina, deși are contactul pus, dacă scoți cheia, mașina se încuie, așa cum se întâmplă și cu alte modele Renault. Contactul este pus, cheia în buzunar, keyless-ul merge și mașina se încuie. Nu pot să spun că este cea mai frumoasă mașină de pe pământ, dar gusturile nu se discută. Interesant este faptul că avem o capotă decupată, deși avem la bază un vehicul utilitar, avem același decupaj, eu mă refeream la asta că e decupată cu nervurile. Avem capota decupată și în punctul acesta, deși din nou avem de face cu un vehicul la bază utilitar, faruri full LED, fază lungă, fază scurtă, în standard cu semnalizări LED și semnătură luminoasă în forma literei C, care se continuă cu grila și lumini de ceață full LED în standard. Cel puțin la noi pe versiunea Intense, pentru că țineți minte, pe alte piețe se vând versiuni de echipare mai slabe și se vând și versiuni de motorizare mai slabe, dar și mai puternice, cel puțin pe diesel. Noi trebuie să ne adaptăm momentan. Mașina este mai înaltă decât un Duster, dacă se poate așa ceva. Parbrizul este imens și vizibilitatea este imensă. Știu că poate nu este cea mai plăcută mașină ochiului, dar aspectul practic eu zic că compensează. Și cine nu își ia o mașină ca asta, deși are nevoie de cea mai bună mașină de familie din gama Renault, Dacia, whatever, doar pentru că este urâtă, dar are nevoie de o mașină de familie, nu are toate țiglele pe casă. Pentru că chestia asta e genială și o să fie genială când o să ajungem la interior. Mai avem și prize aerodinamice aici în față, ca să mai îndulcim puțin traseul mașinii prin atmosferă. Și hai să vedem farurile din direcția opusă. Deci fază scurtă, fază lungă automată. Aha. Cum dezactivez faza lungă automat? Așa, o scos de pe auto. Bun. Fază lungă, fază scurtă, fază lungă, fază scurtă și acum cornering static pe faruri. Cornering static pe faruri. Deci cam așa sunt farurile. Și vreau să mă arăt o chestie interesantă. O să o vedeți la interior, dar aici ai un suport. Nu este destinat pentru așa ceva, dar acum în parcare, în timp ce vreau să filmez farurile, mi-am dat seama că poți să pui telefonul aici să te uiți. Eu, de exemplu, înainte să cobor din casă ca să filmez chestia asta, mă uitam la Formula 1, că n-am apucat să văd cursa de Formula 1 din Canada și o vedeam aici și am pus telefonul acolo să văd dacă stă și uite că stă. Deci, în teorie, ai putea să te uiți la ceva în timp ce mergi. Nu recomand, dar e posibil. De la spate mașina este o cutie, evident. O să insistăm un pic pe spatele mașinii când o să ajung la ce vreau să punctez. Acum vreau doar să punctez semnalizările care sunt normale cu bec incandescent, ceața care este pe care parte, ceața spate, le-am aprins pe amândouă. Probabil e aprinsă, dar bate soarele prea tare și nu se vede. Și stopurile care sunt full LED. Ce mai de spus, barele acelea transversale se fac longitudinale exact ca la Jogger și ca la Sandero Stepway. Și hai, dacă toți suntem aici, senzorii de parcare sunt acolo și avem spălătorul lunetei integrat aici în al treilea stop de frână. Dar mai multe surprize în câteva momente când o să ajungem din nou la partea din spate. Apropo, și încă o chestie, dacă vrei să te duci la spălătorie, neapărat cheia blas în mașină, pentru că tot umblând cu spălătorul după tine se încuie, se descuie, se încuie, se descuie, devine enervant. Ceața e aici, jos, însă dacă tu încui mașina cu contactul pus, se stinge ceața pe spate, ceața pe față rămâne, ceața pe spate se stinge.
În față nu găsim prea multe surprize. McPherson, jante de tablă de 16 în standard, 17 opționale. Evident, există pe versiunile mai slab echipate și de 15 de tablă, dar nu se găsesc la noi. Anvelope Continental Eco Contact 6, anvelopele ce se pun pe Duster, pe Sandero, pe Logan, pe Jogger și pe Mercedes-Benz A-Class în standard. 205 și 17 XL, extra load, pentru că mașina este destul de grea. Asta cântărește undeva la 1650 de kg la gol, plus sarcina utilă care este mai mare cu 60 de kg la versiunea pe benzină decât la diesel. Țineți minte asta dacă vă interesează așa ceva. Frâne pe față, discuri ventilate 280 mm și un diametru de bracaj foarte bun. Au reușit să-i facă 11,3 metri mașini este ea, deși este și mare și apartament lung. Ea e destul de manevrabilă în spații strâmte, mai ales în parcări. Și dacă vrei anvelope all season și recomand, dacă ai un stil de viață liniștit, dacă nu trăiești în Siberia și dacă nu vrei să-ți bați capul cu două seturi de jante și anvelope, dă 60 de euro în plus, ia-ți anvelopele all season care vin pe mașină, nu știu exact ce specificație sunt, ia-le și stai fără griji. La ce ieri avem, recomand anvelopele all season, mai ales dacă sunt de la un producător premium. Dacă mergi pe circuit sau ca pe circuit pe stradă, ai nevoie de aderență maximă, iei curbele la limită și tocești cauciucurile repede, ia-ți anvelope de vară și ia-ți un set de jante pe iarnă. Indiferent, vară sau iarnă, nu, vară sau all season, în fiecare an, geometria roților, neapărat. Întrerupem programul obișnuit pentru a vă arăta că mașina chiar este trecută la autoturism M1 și nu este trecută la autoutilitară, pentru că nu are grilaj în spatele banchetei spate, este considerat autoturism M1, nu autoutilitară. Deci să nu vă aud că e dubă. Am revenit la programul obișnuit ca să vă spunem că în spate am găsit o mare anomalie. Lasă apărătoarele de noroi, lasă capitonajul contra aripii. Am găsit o chestie foarte interesantă. Are discuri pe spate. De ce e neobișnuit? Pentru că mașina asta ar trebui să aibă tamburi pe spate. În toate sursele pe care le-am folosit ca să mă documentez despre mașinuța aceasta, toate scria că mașina aceasta ar fi trebuit să aibă tamburi pe spate, dar are discuri. Dacă mă poate lămuri și pe mine cineva, să-mi spună. Este versiunea românească sau franțuzească, pentru că mașina e făcută în Franța, a lui Stranger Things. Poate un dezavantaj față de Jogger și de Duster la mașina asta este garda la sol. Doar 164 de milimetri, ceea ce o face mai joasă decât Jogger și decât Duster. Dar dacă chiar vrei să te duci în zone neasfaltate, poți alege pentru 120 de euro sistemul avansat de tracțiune integrală Extended Grip, care te mai ajută puțin în acest sens. Eu n-aș recomanda, tot aș folosi-o ca o mașină de șosea, nu de macadam. Iar acum hai să continuăm cu restul mașinii. Avem aici un panou piano black, atenție că se poate zgâria, o bucată de sticlă care să sporească vizibilitatea, tot pentru vizibilitate niște oglinzi absolut imense. Îmi plac oglinzile mari, în special la mașinile cu valență practică. Și acum hai să începem cu detaliile geniale ale acestei mașini. Știu că poate mai sunt mașini care au o parte sau chiar toate din aceste detalii geniale, doar că pe mașini cu Luci Popa aceasta este prima mașină de acest gen pe care o testăm, așa că hai să începem. Primul rând, înainte de deschidem ușa, vreau să arătăm că geamul acesta suplimentar este pus în relief față de restul mașinii sau restul geamului. Nu știu care ar fi motivul, nu știu dacă e pus după, dacă mai există un geam suplimentar, nu există pe interior, că am verificat, dar este în relief și arată puțin ciudat. Avem și chederele acestea care să mai ajute un pic la antifonare și izolare. Dar hai să începem cu primul detaliu. Deschidem ușa. Evident, dacă deschizi orice Renault sau orice Dacia sau de prima oprire, a doua oprire, da? Și zici, mamă, ce deschidere mare are mașina asta. Dar ia fiți atenți aici. Deschidere, uși 90 de grade în față. Iar acum, pentru că am deschis ușa, hai să vedem materiale tari, textil, moale și butoane similare cu ceea ce găsim pe Duster sau pe alte Dacia. Avem impuls doar la șofer, oglinzi rabatabile electric
și niște buzunare care, sincer să fiu, mă așteptam să fie ceva mai adânci și mai încăpătoare. Și probabil cel mai interesant detaliu este această surpriză. Ușa față are, sau mă rog, geamul față are protecție anti-copii. Din față ajungem în spate, da? Ia să vedem. Geamurile se deschid foarte frumos, nu coboară de tot și, într-adevăr, geamul e un pic cam îngust, adică mai e porțiunea asta care nu a fost gândită să coboare. Dar nu despre asta vreau să discut acum, ci despre următorul lucru. Dacă ai deschis ușa și se deschide ușor, dacă vrei să o prinzi bine, îi faci așa, ca la orice mașină de acest gen, deschiderea este absolut imensă. Foarte ușor, în oraș, în aglomerație, nu vei găsi mașină, cu excepția altora care au acest sistem de deschidere, în care să intri atât de ușor. Dar, din nou, nu asta voiam să arăt. Ia uitați aici. Geamul dreapta-spate se deschide și se închide, privacy glass apropo. Stânga nu se deschide. Hopa! Păi de ce? Pentru că toate contactele, ia uite-le, sunt aici în ușă. Ia uite-le. Tara! Ei bine, dacă trântești ușa de foarte multe ori și foarte tare, este posibil ca în timp aceste contacte să se slăbească sau să nu mai facă, evident, contact atât de bine. Ceea ce înseamnă că anumite comenzi, cum ar fi geamurile sau altele, nu vor mai fi la fel de eficiente. Dacă vrei să închizi ușa pe spate, ai asta. Tragi. Dar e cam greu, vezi? E cam greu așa, uite, dacă ții o cameră în mână, nu prea poți. Cel mai simplu mod de a închide această ușă e simplu. Ia uitați aici. 1, 2, 3 și... Bam! Evident, poți să tragi și de mâner, doar că nu e cazul. Partea interioară de la ușă o să vi le arăt când intrăm în mașină, pentru că, evident, dacă ușa e deschisă, nu pot să vă arăt. Avem și șina. Șina care pare să fie metalică. Acum, va rezista în timp sau nu? Va rezista la spălătorii sau nu? Încă nu pot să îmi dau cu părerea. Să sperăm că da. Bun, și ajungem în spate. Primul detaliu interesant pe care l-am mai prezentat, faptul că ștergătorul șterge doar pe partea șoferului, nu șterge pe partea pasagerului. Sigla Renault este deocamdată centrată. Numărul de matriculare este totuși un pic pe stânga. Și avem aici frumos, ia uite, camera de marșarier. Mașina vine și cu... Deci camera de marșarier costă 250 de euro și dacă vrei senzor de parcare 360 de grade și parcare automată e 450 de euro. Deci ai undeva la 700 de euro dacă vrei pachetul întreg. Însă, probabil vă întrebați, băi, eu am mai văzut Kangoo pe stradă, băi, și parcă n-arăta așa, parcă numărul de matriculare era centrat, parcă totuși nu arăta așa. Da, pentru că pentru 60 de euro pierzi haionul și primești două uși asimetrice. Ia uite, bă, tată, pentru 60 de euro în plus, doar atât. Și ai, evident, aici balamalele astea ca la G-Wagon, ca la G-Class. Deci ai un mini G-Class. Și acum, apropo, vopseaua metalizată, așa cum o vedeți, 500 de euro pentru cine este interesat. Și acum, hai să deschidem frigiderul. Tara! Așa se deschide prima ușă. A doua ușă se deschide în felul următor. Tara! Și ia uite ce deschidere mare avem. Doar că mai am o surpriză pentru voi. Ia fiți atenți aici. Turum, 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 turum. Ia uite. Scoți ușa din balama. Scoți ușa din balama. Mă rog, din balama. Și ia uite, acum ai deschidere 180 de grade pe fiecare ușă. Voi cum preferați? Preferați să fie high-on sau deschidere din asta la 180 de grade? Și dacă e cineva curios, așa deschizi din spate dacă ai ușa, sau mă rog, dacă ai ușa închisă, dacă ești cumva încuiat în spate și vrei să ieși. Iar acum portbagajul, exact în configurația în care voi o vedeți acum, 775 de litri, exact, până aici la tăviță, pentru că dacă
ridici tăvița și o pui așa, ai ceva mai mult loc. Dacă o iei și o scoți cu totul, ei bine, poți umple duba cât vrei tu. Bun, și ce găsim în portbagaj? Păi avem așa, punct de ancorare, cârlig, priză de 12, lumină și două spații de depozitare pentru kitul de siguranță auto, care în cazul de față a fost pus de către cei de la Renault într-o micuță geantă. Bun, domnul Luci, și acum cum rabatezi bancheta? Că uite, dacă rabatezi bancheta nu o să ai podea plană. Cum poți să ai o mașină de familie în care nu poți să rabatezi bancheta să rămână plană? Păi, hai să vedem. Ușa este deschisă la maximum. Tragi frumos de aici și ne uităm la banchetă frumos. Dar uitați-vă la chestia asta. Uitați-vă cât de la limită au făcut-o. Cât de bine a fost gândită. Deci tetiera nu dă în gurile de aerisire. Și uite că podeaua se face aproape plană. Și nici măcar nu o să-ți prinzi centura, pentru că centura are propriul său loc. Ce-i drept? Am observat că dacă dai cu bancheta, e posibil să se ia vopseaua de aici. Așa era de când am preluat eu mașina, dar am vrut să vă arăt și chestia asta. Și dacă vrei să o pui la loc, atenție, pentru că este destul de grea. Deci, mămici cu copii, ceva mai ușor. Ia să vedem. Pac! Isofixuri pe fiecare loc lateral din spate. Și apropo, dacă vrei să închizi ușile, nu trebuie neapărat să-i dai la 90 de grade, dar ea are un opritor aici la 90 de grade dacă o închizi ușor. După aia se închide și ușa la fel de ușor. Ce satisfăcător e chestia asta. Satisfăcător. Uite, a venit și pisica mea atunci când, de fapt asta e pisica vecinului. Da, e motanul lui Ion. A venit și motanul lui Ion când a auzit că mașina asta are 6 locuri. 6 uși, pardon. Are 5 locuri, dar 6 uși. Portitare. Ce chestie. Deci dacă deschizi capota și mai ai lichid de parbriz pe țeavă, îți curge pe parbriz. Și este lichid de parbriz, nu este apă de la ploaie sau de la spălătorie. Pentru că l-am gustat și lichid de parbriz. Uite, cu toate că este o mașină utilitară la bază, avem amortizoare la capota, avem antifonare și avem o chestie foarte interesantă. Deși avem deschidere cu amortizoare, avem și clapetă de deschidere. Practic, cei de la Renault n-au avut încredere în această mașină să o lase să se deschidă singură atunci când să se ridice capota singură atunci când deschizi capota, dintr-un singur motiv. Și sunt curios dacă pot să vă arăt acest motiv fără să închid capota, că va trebui să o deschid din nou după aceea. În momentul în care tu deschizi capota, ea se deschide foarte ușor, că nu e grea deloc. Se deschide foarte, foarte ușor. Ceea ce înseamnă că dacă vreodată în mers ți s-ar deschide capota, la viteze foarte, foarte mici, vântul ar intra sub ea și ar ridica-o. Și din acest motiv i-au pus și siguranță. Dacă era o capotă de mașină mare, grea, capotă lungă, e bine, atunci poate nu mai era cazul. Dar uite că din rațiuni de siguranță ai chestia asta. Și motorașul este bătrânul K9K DCI, adică 1.5 DCI. Motor care a apărut odată cu prima mea revistă de mașini în 2001. Are 21 de ani. A apărut când aveam eu 10 ani. Ei bine, cu toate astea, motorul a fost atent îmbunătățit de-a lungul anilor. Nu mai are aproape nimic în comun cu primul 1.5 DCI. S-a redus frecarea cu 40%. S-au redus emisiile de noxe cu 15%. S-au schimbat injectoare, s-a schimbat plaja de cuplu, s-au schimbat multe. Ba chiar s-a schimbat injecția pentru a deveni mai silențioasă cu 3 decibeli, ceea ce pentru urechea umană este mai mult de o înjumătățire a zgomotului. De-a lungul anilor a primit și pompă de ulei cu presiune variabilă, a primit start-stop, a primit eghere de presiune redusă, a primit o grămadă de îmbunătățiri, inclusiv selector catalitic SCR cu AdBlue, că ăsta este Blue DCI, dar a rămas 1.5 DCI-ul pe care îl știm și îl iubim cu toții. Și chiar e, după 21 de ani, un motor foarte șmecher. O să vedem la proba de condus. Stai mă, Luci, cum adică să vedem la proba de condus? Zi acum ceva de el. Păi, am zis, noi nu primim versiunea de 75 de cai, nu primim versiunea de 115 cai putere, primim pe aia de 95 de cai putere la 3000 de ture. Deci, putere destul de jos. Primim
260 Nm la 1750. Deci cuplu nu foarte de jos, dar o să vedem după aceea la proba de condus cum trage. Primim o cutie manuală cu 6 rapoarte și primim o accelerație de la 0 la 100 în 15,1 secunde. Iar aici urmează prima controversă. Este mai lentă de la 0 la 100 decât un jogger, dar nu se simte mai lentă de la 0 la 100 decât un jogger, pentru că ai cuplul ăla foarte bun, 260 Nm, viteza maximă 164 de km pe oră. Nu ai nevoie de mai mult, la viteză maximă nu mă voi băga, mașina accelerează blană până la 140 de km la oră, acolo unde consumă 6,5 litri la 100 de km. Are rezervor de motorină de 54 de litri și consumul dat de ei este de 5,4 mixt. Eu am scos cu ea mixt 5,4, fix 5,4. Și la drum exterior poți să scoți și 4 dacă te chinui, poți să scoți și 3,9 dacă mergi liniștit. Deci nu vei avea nicio problemă. În ceea ce privește motorul, am uitat să zic că deși el a suferit multe schimbări, a rămas vechiul și bătrânul 1.5 DCI cu bloc de fontă, chiuloase de aluminiu și cu doar 2 supape pe cilindru. Asta voiam să zic eu de la început. Dar m-a luat nostalgia cu revistele de mașini, cu copilăria mea, cu și așa mai departe și am uitat complet. Deci poți să faci lejer 1000 de km cu un plin. Lejer. Mie mi-a luat 5,0 în București. În București, traversat. Deci nu un drum de aici până acolo când nu era trafic, nu. Bară la bară, din nord în sud și după aceea până în vest la ieșire din București. Adică din Pipera până în Berceni și din Berceni până în Militar la ieșire din București. Bară la bară. 5.0 baby. Bun, deci avem rezervorul de 54 litri de motorină. Faci 1000 de km cu un plin lejer, fără niciun pic de discuție. Altă chestie. AdBlue, da? Rezervor de 18,6 litri de AdBlue. Dacă vă întrebați vreodată cum miroase AdBlue, e bine, nu miroase. Cel puțin mie nu mi-a mirosit. N-am COVID. Și acum pentru cei care se plâng că aoleu, de ce să-mi iau diesel, nu să-mi o scoată de pe șosea, nu să mă lasă să mai circul cu ea, doamne. Ia uite aici, B7, concentrație de bioetanol, biodiesel de 7%, 10% sau mașina poate să meargă cu combustibili sintetici, cu motorină sintetică. Dacă pe viitor vor exista multe pompe de motorină sintetică, e bine, atunci vă garantez eu că nu o să-ți scoată nimeni mașina asta de pe șosea. Dieselul nu o să moară prea curând. Dacă se va face motorină sintetică în cantități industriale astfel încât să putem merge cu ele, dieselurile astea moderne cu AdBlue vor circula fără probleme peste tot. Am uitat să vă arăt cheia. Ia uite cheia. Săpun clasic de Renault. Plastic subțire, cu buton de scuiere, încuiere, buton de luminare. Ce tare! Că nu e claxon, știi, ca să o cauți în parcare, e doar iluminare, e foarte șmecheră. Și evident buton de descuiere portbagaj. Acum, ce e important de știut la chestia asta, la mașina asta? Dacă este noapte, tu te apropii de mașină, de Renault-ul tău Kangoo, nu nouț, frumos. În momentul în care te apropii de mașină, noaptea se aprind farurile. Și după ce se aprind farurile, mergând ușor spre mașină, Kangoo-ul tău ți se deschide ca o floare primăvara. Apropo, înainte să trecem la interior, 230 de euro pentru fază lungă automată? Serios? Serios? Și acum o privire de ansamblu cu acest Kangoo, cu ușile deschise la 90 de grade, de zici că sunt rupte. Deci cam așa arată mașina în ansamblu. O să începem acum cu detaliile. Una bucată scaune. Scaunele sunt aici, așa, la intens, un pic de piele sintetică, un pic de material textil, sunt relativ ok, nu au foarte multă susținere laterală, deci nu vă așteptați la așa ceva. Sunt reglabile pe 6 direcții. Probabil mă întrebați care este a 6-a direcție. Păi, hai să vedem care este a 6-a direcție. A 6-a direcție este asta. Aici este reglajul lombar pentru scaun și mie mi-a luat foarte mult timp să-mi dau seama de locația suportului lombar. Faza mișto este că dacă vrei reglaj lombar și pentru scaunul pasagerului, este doar 60 de euro. Rămânem la capitolul scaune și admirăm faptul că avem ISOFIX și în față. Aceasta este o mașină de familie, familiile au copii,
unele familii au foarte mulți copii, așa că ia uite, Isofix pentru scaunele din față. Și dacă tot suntem la capitolul mașină de familie, orice mașină de familie trebuie să fie sigură. Și dacă joggerul a luat 100 la testele euro în cap pentru că nu are avertizor pentru scaunele spate, Kangoo-ul are. E bine, Kangoo-ul are, asta înseamnă că ar fi primit minimum 2 stele, dar uite că mașina construită pe platforma CMF CD primește 4 stele la testele euro în cap cu scoruri, hai să zicem, 20-25% mai bune decât ceea ce oferă joggerul la impact. Deci nu mă refer la sistemele de siguranță, mă refer pur la impact. Este cu 20-25% mai bună. După ce intri în mașină și spui centura, apropo, centurile sunt reglabile pe înălțime, trebuie să vă arăt de ce această mașină este o dubă la bază. Dubițarii trebuie să plece repede de pe loc, să coboare ușor, să stingă mașina ușor, să livreze, să meargă mai departe. Ei bine, la Kangoo, fiind bazată pe o utilitară, fiți atenți aici, intri în mașină, apeși pe frână, apeși pe buton, o scoți din viteză, motorul pornește, da? Apeși pe ambreiaj, stai că n-ajung la pedale. Apeși pe ambreiaj, o bagi într-întâia și o pui pe eco pentru că mașina trebuie să consume puțin exact când ai pornit-o, uite așa. Și așa o scoți de pe eco. În momentul în care o oprești, ea oricum are start-stop, intră start-stop-ul, fără ambreiaj, o bagi într-întâia, îți scoți centura de siguranță, tragi frâna de mână, ieși din mașină și ea se încuie singură cu keyless-ul. Nu mai trebuie să mai apeși pe butonul de stop. Bun, și acum hai să continuăm cu detaliile practice. Una bucată buzunar aici, unde încape și un telefon de dimensiuni mari, numit Realme GT2 Pro. Și aici avem unele mici comenzi pentru Lane Assist, Traction Control și alte asemenea. Luminozitate, tablou de bord și reglaj faruri. Bun, hai să vorbim despre volan. Volanul care nu pare nimic special la început de drum, însă este cam același volan pe care îl găsim pe alte modele Renault. Nici foarte gros, nici foarte subțire, nici foarte mare, e destul de ok, cu reglaje decente, însă, deși nu ai pe această mașină posibilitatea alegerii volanului încălzit, trebuie spus că aceste butoane stânga-dreapta se încing foarte tare, iar iarna asta ar putea ajuta la încălzirea mâinilor. Acum, dacă are cineva Renault, Dacia cu acest tip de volan și îi se încălzește butoanele, să îmi spună, să știu că nu este doar o chestie de Kangoo. Cine vrea acest suport de telefon poate plăti pentru el 40 de euro. Și un detaliu mai interesant este că poți să pui alt suport de alt tip aici. Ce tare! Deci ai două găuri pentru suporturi de telefon sau pentru altceva. Cine știe, dashcam sau tabletă sau mai știu eu ce. Ideea este că ai posibilitatea să faci acest lucru. Nu cred că mai are rost să mai vorbim de materiale, pentru că peste tot materialele sunt tari, iar aici avem imitație de lemn. Deci nu intrăm în materiale, toate sunt tari, mașină utilitară la bază, nu are rost să insistăm pe subiect. Acum, pe ce are rost să insistăm? Pe asta. Ia uitați aici. Spațiu de depozitare cu două USB-uri și o priză de 12 V și material cauciucat aici pentru aderență. Dacă ai telefonul pus aici, îl încarci de aici. Poți să pui alt telefon, poți să spui, nu știu, am văzut oameni care îți țineau aici IQOS-uri, glow-uri, baterii externe și așa mai departe. E un detaliu foarte interesant. Și mai e o chestie, cred că așa se închide. Da, foarte tare. Mașina asta e plină de spații de depozitare, evident mai avem și aici un material cauciucat menit să susțină obiecte, cum ar fi telefoane, chei, acte, în principal șervețele umede, absolut ce vreți voi. Spațiile de depozitare nu se termină pentru că, având la bază un vehicul utilitar, avem aici o grămadă de spații de depozitare. Mai mult, în caz că nu știați, aceste bare sunt de fapt mânerele de care trebuie să te ții sau de care să se țină pasagerii, pentru că tu ca și șofer n-ai avea de ce să te ții. Dacă tot suntem aici, hai să arătăm și cele două microfoane pentru Bluetooth, deci la o mașină cu caracter utilitar până și pasagerul poate vorbi la Bluetooth, care are propriul său microfon, dar din păcate nu avem iluminare la parasolar, pentru că evident tubițarii nu se dau cu ruj în timp ce merg cu mașina și nici nu le pasă cum arată. Avem iluminare normală, tradițională și buton de SOS în cazul în care se întâmplă, Doamne ferește, ceva. Însă, panoul acesta mai ascunde ceva foarte interesant. Pentru suma fantastică de 60 de euro primești o oglindă suplimentară cu care să te uiți la copii. Culmea, în configuratorul Renault, aceasta este o oglindă pentru
copii. Eu aș folosi-o pentru alte chestii. Și e foarte mișto. Și uite ce reglabilă e. Mai vreți spații de depozitare? Vă mai dau. Ia fiți atenți aici. Ha, sertar. Dar dacă scaunul montat, dacă scaunul pasagerului e montat foarte în față, îți lovește genunchii. Deci mare atenție. Și dacă vreți să-l închideți, trebuie să stați mai tare. Pentru 450 de euro primești senzor de parcare 360 de grade și sistem de parcare automată, doar dacă alegi și camera de marșarier. Am spus mai devreme acest lucru. Butonul de eco, butonul de avarii, start-stop-ul și încuiere, descuiere mașină. Nu poți să încui mașina dacă ușile sunt deschise. Butonul de start care este aici și ia uite, tanana, avem un loc unde ar fi trebuit să intre cheia. Și acum mă întrebați voi, bă Luci, dacă mașina asta vine în standard cu keyless, de ce am mai făcut chestia asta? Pentru că la versiunile cargo și la versiunile slab echipate care nu vin în România, ai cheie normală. Și evident aici avem butoanele pentru sistemul audio la Renault. Deja am început să mă obișnuiesc cu acest sistem, nu mă mai deranjează cum mă deranja acum câțiva ani. O surpriză plăcută a fost că mașina vine cu climatizare automată pe două zone în standard. O zonă aici, o zonă acolo și hai să o oprim. Climatizare automată pe două zone în standard. Și îmi place că folosesc aceleași butoane și aceleași comenzi ca la Duster, adică climă pe zonă, climă pe două, aceleași butoane, ușor de folosit, super ergonomice. Iar aici mai avem un spațiu de depozitare unde poți să pui un telefon, bază cauciucată, să nu alunece. O surpriză plăcută a fost schimbătorul de dacie, pentru că este foarte precis, iar asta o să vedem în special în mers. 6 trepte, a 6-a o dai abia de la 90-100 în sus, pentru că treptele sunt destul de lungi. Mașina asta nu te mai satură de prize. Avem așa, o priză de 12V aici, ați văzut-o pe a doua, a treia e în portbagaj și mai are una în spate. 4 prize de 12V și USB-uri avem 5 la număr. O să vi le arăt eu imediat. Deci în total 9 porturi de încărcare în această mașinuță. Și mai avem un al 10-lea port de încărcare pentru că avem wireless charging pentru telefonia mobilă, 120 de euro. Și mai vreți spații de depozitare? Avem aici frumos și două suporturi de pahare, care sunt foarte bine amplasate pentru că dacă vergi ceva, vergi pe ăla de wireless charging. În rest, nu e nicio problemă, pentru că ăsta de wireless charging se poate scoate și spăla. Dar suporturile de pahare sunt adânci, ceea ce ajută să nu cadă. M-am bronzat cu ceasul. Și nu au bază cauciucată, trebuie să țineți minte acest lucru. Avem și o cotieră. Opa! Apropo, cotiera stă, da? Dar dacă îi faci așa, se închide. Foarte tare. Ador detaliile astea la mașini. Cotiera este moale, spațiul este suficient, dar am observat că se mișcă un pic. Nu e nicio problemă, nu ne deranjează așa tare, cel puțin pe noi. Am uitat să zic ceva despre suportul de telefon. 3, 2, 1. Ha! Este rotativ. Să-ți pui telefonul în ce poziție vrei tu. Foarte tare. Poți să te uiți la filme, dar să nu mai spuneți la nimeni. Ne apropiem cu pași repezi de zona de conducere, ceea ce înseamnă că trebuie să arătăm tabloul de bord. Ok, ca dacă vrem să pornim motorul, apăsăm pe butonul de start și am pus contactul. Tablou de bord analog, nu pot spune tablou de bord digital. Hai să-i dăm pe OK ca să intrăm în tabloul de bord. Am parcurs 336 cu încă 30 de kilometri, deci 366 cu puțin peste un sfert de rezervor. Deci se poate face 1000 fără nicio probleme. După 30 de km am resetat eu consumul, că uitasem să-l resetez. Viteza medie este în continuă scădere pentru că mașina a stat foarte mult cu contactul pus. Deci va mai scădea viteza medie, dar în același timp va și urca pentru că urmează să fac un drum de București cu mașina. Consum 5,4. Consum extraordinar. Și în București v-am spus 5.0. Cam acesta este tabloul de bord, simplu ca la orice Renault sau ca la orice Dacia, doar că spre deosebire de modele de Dacia, aici ecranul este color. Și aici avem sistemul de infotainment EasyLink cu ecran de 8 inch și cu navigație integrată, Apple CarPlay, Android Auto și un USB pentru conectivitatea la Apple CarPlay și Android Auto. Iar acum hai să vedem meniul, așa pe scurt. Avem widgeturi, avem
multe widgeturi. Urmează Home, care este acesta. Avem aplicațiile, radio, navigație, muzică, telefon, aplicații cum ar fi foto și video, dar nu înțeleg de ce ai folosit așa ceva. Informații despre mașină, driving echo și tire pressure, informații despre sistem, setări în general, driving assistance și asta e foarte mișto pentru că poți să activezi și să dezactivezi toate sistemele de asistență și după cum vedeți există mai multe tipuri în care puteți vedea aceste sisteme. Îmi place acest lucru, când mașina este pe drum și tu vezi ce face fiecare sistem de asistență, ok, și Volkswagen mai are chestia asta, merită lăudată, pentru că poate să înțeleagă oricine. De exemplu, la Toyota ai RCTA, BDSM, PLM și alte chestii. Cine să știe, aoleu, dezactivezi aia, nu dezactivezi aia. Sunt toate trecute, sunt toate abreviate. E bine, la Renault arată ceva mai bine. Hai să revenim. Un detaliu interesant este legat de volum și de sunet în general. Pentru că dacă vrei să reglezi volumul, fie îl reglezi din buton, fie apeși pe chestia asta. Dar acum nu merge pentru că nu cântă nimic. Ia să-i dăm să cânte ceva. Play music on YouTube Music. Now playing YouTube music. Și să-i dăm volumul la minim până nu începe să cânte. Aha. Și uite, dacă scade volumul, tu apeși aici și tu îl poți seta. Poți să apeși plus sau minus. Și dacă nu știi de chestia asta, e bine, atunci nu poți seta volumul decât din butoanele de pe volan. Altă chestie interesantă este următoarea. Te duci la aplicații. Te duci la Music. La Music te duce aici, la ce ascult eu. Dacă ieși de aici, te duci la Renault. Hai să mergem la Settings. Sau aici, că e același lucru. La scurtătura asta, Settings. Vrei să cauți sunetul. Unde sunt setările de sunet la mașina asta? Unde? Păi este simplu. Trebuie să schimbi pe radio. Și după ce ai schimbat pe radio, te duci aici la Sound Settings. Deci tu trebuie să ieși din muzica ta ca să setezi sunetul pe radio. Și nu vei ști cum va suna melodia pe care vrei să o asculți până nu intri din nou în Apple CarPlay și vezi după ce ai făcut setările. Nu e deranjant pentru că eu știu deja ce setări vreau. Sistemul audio, mare lucru, nu se aude la fel de bine cum se aude pe Daciile cu sistemul de infotainment Media Nav cu 6 boxe. Deci se aude mai bine sistemul de la Dacia decât sistemul de pe Renault. Nu cu mult, dar sesizabil. Și acum, hai în spate, pe banchetă. Și pentru că ușile mă ajută, vreau să vă arăt o chestie mișto. Deci, eu nu ajung la pedale, da? Eu nu ajung, nu pot. Da? Pentru că am dat scaunul la maximum în spate. Și acum, pentru că am ușile astea superbe, intru și mă lovesc cu tibia de către prag, pentru că pragul este foarte înalt, atenție foarte mare. Și am ajuns în spate la Renault Kangoo cu bancheta la maximum în spate. Uite cât loc mai am și plasă. Nu uitați, bancheta față, nu, scaunul față este la maximum în spate. Plasă aici. 2 USB-uri în spate costă 40 de euro în plus, priză de 12V, a 5-a parcă este, nu? Deci avem 1, 2, 3, 4, nu, avem 4 prize și 5 USB-uri. A 4-a priză, aici un spațiu de depozitare, podea plană, nu avem tunel median, deci se stă. Mai are rost să vă spun că am spațiu la cap enorm. Deci aici și Ghiță Mureșan ar avea loc fără discuție. O lumină în spate, un mâner frumos pe fiecare parte, nu avem cotieră în banchetă și bancheta este puțin rigidă. Ia să vedem. Deci stai bine, stai drept, aș putea spune. Scaunul este ridicat, ceea ce înseamnă că nu stai inconfortabil cu picioarele, te poți întinde, nu ai cine știe ce susținere laterală și în viraje, țineți minte acest lucru, aici ai un sprijin. Poate să fie bun sau poate să nu fie bun. Mie îmi place, pentru că în viraje, în loc să mă duc într-o parte în alta, stau aici cu minte. Și cam așa este pe bancheta din spate de la Renault Kangoo, unde ai spațiu berechet. Chiar stai binișor. Și acum, hai să mergem să conducem Renault-ul. Bun!
Hai să vedem cum se conduce Kangoo. În primul rând, mă mir că am uitat să spun de roata de rezervă. Mașina are roată de rezervă sub mașină. Pare un pic cam mică, pare să fie de 14, dar nu e temporară. E 14 sau 15 inch dimensiuni normale. Ceea ce e de apreciat că n-au pus kit de pană. Cu toate că n-ai o podea falsă care se deschide și se face spațiu pentru roata de rezervă, au pus roata de rezervă pe sub mașină. Este de apreciat, cu toate sculele de care ai nevoie. Adică cric și alte asemenea. Cheie de prezoane. Deci uite că ai și roată de rezervă. Dacă vi se pare că bate soarele prea tare în fața asta, pentru că suntem la răsărit și mergem către București. Poziția la volan e înaltă. Neapărat să vă ajustați suportul lombar în funcție de preferințele voastre, pentru că dacă îl pui la maxim, pentru mine e prea mult și mie îmi place cu el la minimum. Ei, la minimum e altă mașină, pentru mine cel puțin, mult mai confortabilă decât cu suportul lombar agresiv setat. Volanul cu nimic mai prejos față de Arcana, zic eu, și poziția la volan, cel puțin pentru mine, este una înaltă, dar destul de confortabilă. Vizibilitatea este excelentă pe toate planurile. Față, oglindă, lateral, spate, tot vizibilitatea e bună. Ok, ai o bară care trece așa prin aproape mijlocul oglinzii tale aici în lateral, dar tot vezi ce ai în spate, nu vei avea nicio problemă de vizibilitate. Confortul suspensiei este mai bun ca la Duster, mai bun ca la Jogger. Suspensia e moale și filtrează denivelările foarte bine și destul de silențios. Asta m-a frapat pe mine, pentru că mă așteptam să fie la nivel de Jogger, la nivel de Duster, care nu sunt rele, doar că aici e o treaptă în sus. Ce e important de menționat la capitolul suspensie este că, având poziția înaltă la volan, te aștepți ca mașina să fie înaltă, să aibă o gază la sol înaltă. Ei bine, nu e așa. Dar cu toate astea tot nu ai niciun stres în a traversa linii de tramvai, denivelări, gropi, pentru că mașina le ia fără nicio problemă. Atunci când nu ai pretenție de sportivitate și nu ai pretenție de luat viraje cu 100 la oră, de 90 de grade, atunci suspensia e liberă să aibă o cursă lungă și să se balanceze așa. Mașina nu e deloc interesant. Mi-apare că vine mașină din lateral. Mașina nu se comportă rău pe viraje. Din contră, are o punte față mai directă decât Duster sau Jogger, ceea ce pentru mine a fost o surpriză. Și restul mașinii îl urmează. Adică și restul mașinii o urmează. Fără prea mare stres, fără prea mare chin din partea anvelopelor, din partea suspensiei, din partea șasiului. Nu. Este o mașină cu care îți faci treaba. Într-adevăr, nu este o mașină sport. Mașina se înclină pe viraje, scaunele nu au susținere laterală de supercar. Sunt scaune făcute să stai pe ele, sunt mai mult fotolii, să stai pe ele la drum lung, poziție înaltă și să mergi liniștit, în confort. Cât se poate pentru o astfel de mașină. Dar eu am făcut deja sute de kilometri fără oprire în mașină și nu pot să spun că am amorțit sau am obosit în vreun fel. Din nou, repet, nu e un talisman, nu e un coleos. Trebuie să aveți în vedere ceea ce este această mașină. Dar dacă nu aveți nicio problemă cu Jogger și cu Duster la capitolul scaune, cu siguranță nu o să aveți nicio problemă cu Kangoo la aceste capitole, mai ales cu Kangoo Intense. Și îmi place că ai manetă la scaun, nu ai rotiță. Se reglează și se ajustează foarte ușor scaunelul. Și acum hai să vorbim despre motor. Suntem pe Eco, da?
să avem 60 de km pe oră, la 4 undeva la 1600 de rotații pe minut, plană. Și motorul începe să tragă. Un pic de turbolag, dar motorul începe să tragă. Asta pe eco. Dacă îi dau a treia și poate facem și o depășire. Da, ce depășire să facem? Uite, hai să-i dăm un pic așa. Pe eco, da? 3000 acolo e puterea maximă. N-are rost să o turez prea mult după. De 3200. Și mașina accelerează și își vede de drum. Acum, dacă o scoți de pe eco, păi mașina se schimbă cu totul. Uite, a 5-a la 90 și mașina trage constant. 100, 110 și urcă. Nu trebuie să crezi că ai de-a face cu vreun 3.0 diesel aici. Nu e motor de camion. Nu. Este un 1.5 DCI care are suficient cuplu să te transporte de la A la B și fără să ai senzația că e chinuită, cum se întâmplă uneori la motorul 1.0 TCE, dacă nu mergi cu el durat, în special pe eco, în special pe GPL. Dar uite, 70, 80, accelerând lin, 70, 80, 90, nici o problemă. Nu mai vorbim de faptul că îți consumă foarte puțin. Cutia, surprinzător de precisă. Uite, suntem a 5-a, a 4-a cu rev match, a 3-a cu rev match, a 4-a iar cu schimbare și a 5-a și 6-a. Mai precisă ca la Daci, după părerea mea. Tot așa, un plus de 20% față de Duster, față de Jogger. O cutie foarte plăcută, ea stă sus, este mereu la îndemână și este printre puținele mașini unde eu pot să stau cu cotul pe cotieră și cu mâna pe schimbător și să schimb așa. Printre puținele mașini. Deci dacă, uite, urmează o urcare, da? Hai să vedem. 90 cu a 4-a. Și când începe urcarea îi dăm, da? Ia, dă-i blană. Nu e blană. Dar uite. Și urmează și un set de curbe. Da? Mașina se lasă, dar uite. Curbă cu 100 n-ai treabă. Și are cuplu, are putere. Se duce. 110 a 5-a. Și trage în continuare. Am mers cu ea și cu 3 oameni în mașină, tot așa la drum lung. Se comportă ok. Este o mașină de familie fără pretenții dinamice sau de sportivitate. Nu-ți moare în depășire și îți consumă puțin. Deci aici se situează Kangoo în gama Renault. Și este mega spațioasă, multe spații de depozitare, portbagajul este imens, boul ăsta depășește în fața mea cu smartul lui. Și cu asta am terminat episodul cu Renault-ul Kangoo. Îmi pare rău dacă vine lumină din față, pur și simplu am plecat de dimineață. Și când pleci de dimineață la București, nu te mai întorci, glumesc. Îți bate soarele din față. Când te întorci pe Craiova seara, îți bate soarele din spate. Și am prins o coadă lungă. Prilej de încheiere. Ce părere aveți voi despre mașină? Ce părere aveți voi despre Renault Kangoo? Ce motorizare ați spune pe ea? Care sunt rivalii cu care ați compara această mașină? După părerea mea, ăsta e cel mai bun Renault la 28.000 de euro, la 27.000 de euro e cel mai bun. Mai bun decât Arcana, mai bun decât Captur, mai bun decât Megane Break, mai bun decât Kadjar. Când vezi ce primești în 4 metri jumătate de mașină, și dotări, și confort, și spațiu, păi parcă nu mai pare așa scumpă.
Și credeți-mă, la 27.000 de euro, doar vehiculele precum Caddy, Combo, Partner, de fapt Drifter, Berlingo, Toyota ceva Verso. Doamne, îmi vine să cred că am uitat numele de la Toyota aia. Așa, am un lapsus că e dimineața la prima oră. Și cam asta este. Cam aici se încheie episodul. Vă mulțumesc, vă pup, like, share, subscribe dacă vă place contentul. Mașini cu Luci Popa se încheie!